Salut, bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un carambit pliabil. Este destul de mic, poate fi ascuns în palmă. Este inscripționat cu Columbia. Are clips pentru prindere la curea. Destul de moale clipsul. Cam firav și cuțitul. Are un sistem de blocare pe o pârghie, o lamelă destul de subțire. În momentul în care este deschis, are 15,5 cm, strâns are 11 cm, lama are 5 cm, grosime 2,5 mm și o greutate de doar 61 de grame. Lama nu vine foarte bine ascuțită.